Salutare tuturor și bun venit la un nou vlog în Dolomiți, superbi Dolomiți. din nou la schi. După cum scrie și în titlu, vom încerca în acest vlog să vă povestim sau să vă oferim câteva informații utile despre cum să vă alegeți cazarea, cum să vă luați cazarea. Cum să vă organizați pentru a ajunge aici și pentru a schia și avea un preț bun, pentru că mulți dintre prietenii noștri ne-au scris, sau dintre cei care ne urmăriți, să ne întrebe cum reușim să rezervăm sau să ieșim atât de avantajos la preț în Dolomiți. Stați aproape și vă spunem, haideți să vă arătăm și câteva peisaje. Zicea Lavi de superbi Dolomiți. Haideți să vă spunem câteva cuvinte despre Dolomiții Super Ski. Sunt mai multe domenii schiabile, în total 1200 de kilometri. De pârtii, 12 domenii schiabile, unele mai mici cu 30-40 de kilometri, altele mai mari cu 100 plus, până 160-170 de kilometri. Și cel mai important sunt cele 4 interconectate. Da, 4 dintre domenii sunt interconectate. Și se numesc, adică sunt legate de Selaronda, celebra Selaronda, puteți vedea în video de sus. Avem un video și despre Selaronda care vă poate ajuta să vă organizați. Selaronda înseamnă Araba, Marmolada, Val di Fasa, Alta Badia și Val Gardena. Astea sunt cele 4 domenii. Și celebra Marmolada, cu cea mai lungă pârtie din Dolomiți, pe Luneze, cu 16 km, nu, 12 cred. Care pornește de la 3200. O vedeți și pe aceasta în video de mai de sus. Kilometri. Haideți să vă spunem și restul și să vă mai arătăm câteva peisaje. Filmăm acest vlog la trecut de jumatea lunii martie. Început de primăvară. Ce mai? Mâine este primăvara astronomică, mâine este echinocțiu de primăvară. Ca să vă dau motive de ce să veniți acum, în perioada aceasta. Zile mai lungi. Mai mai mult soare. Mai multă căldură. Uitați-vă cum arată. Sunt undercover datorită soarelui. Nu că nu mai suport, dar e foarte puternic. Un alt motiv, pârtile pot fi mai libere. Mergem acum să facem o coborâre pe o pârtie și ca să fac legătura cu prețul, cu ceea ce v-am spus și în titlu și la început, există o promoție, dar vă vorbesc mai târziu. Hai să încerc să cobor cu camera. O să vedem live, o să vedeți și voi dacă ajung până jos sau nu. Let's go! Aglomerație nu prea. Vedeți în depărtare că nu sunt foarte aglomerate. Acum suntem pe o pârtie neagră. Ajunge că mai mult e periculos. Este ora 12, pârtile momentan se prezintă așa. O să vedem mai târziu în vlog cum pot arăta și la finalul zilei. Altitudinea la care suntem acum, pentru cei care știți Dolomiții, vă dați seama că suntem în Val di Fasa pe la vreo cam 2000 de metri. Coborâm mai jos și vă povestim mai multe și vis-a-vis de prețuri. Urmează cazarea în Dolomiți, sau în perioada asta în Dolomiți, sau în orice perioadă în Dolomiți. Noi am plătit 600 de euro pentru un apartament, o să vi-l arăt puțin mai încolo, dar haideți să vă spun cum am procedat, pentru că nu am folosit celebrele, nu vreau să le dau nume, aplicația olandeză de pe care căutăm toată lumea cazare,
ci am optat, după cum vedeți în imagini, știam zona în care vreau să mă cazez, am intrat pe site-ul local. Vă recomand să folosiți site-urile locale când mergeți în domenii schiabile, pentru că foarte multe dintre ele au aplicație sau site propriu unde puteți face cereri de cazare. Am intrat pe kronplatz.com, după cum vedeți. S-a nimerit ca perioada în care mergem noi. Știam de fapt că este o promoție, o să vă spun și despre promoție puțin mai târziu. După care am selectat perioada pe care vrem să mergem, în care vrem să mergem, între 14 a 3 și 21 a 3, asta însemnând 7 nopți. Am selectat numărul de persoane, după cum vedeți, 2 adulți și un junior de 16 ani, după care am selectat doar cazările care beneficiază de promoție. În cazul acesta, datorită perioadei în care am fost, aveam posibilitatea să beneficiem de această promoție pe care o vedeți în imagini, 4 nopți la preț de 3 sau 8 nopți la preț de 6. Am selectat Dolomiții Spring Days, am selectat după aceea ordonarea după preț, pentru că asta ne-a interesat în principal, de la prețuri mai mici la prețuri mai mari. Puteți selecta, o să vă arăt puțin mai târziu, puteți selecta și alte opțiuni și am primit mai multe rezultate. Am luat, sau puteți să luați dacă doriți, și să faceți o cerere, un request către mai multe locații. Noi așa am procedat și am primit mai multe mail-uri cu oferte. Prețurile de pe site sunt oarecum orientative, pot fi mai mari, nu am văzut, dar mai mici am văzut să fie. Și am luat mai multe cazări, vedeți, 1, 2, 3, 4, asta este doar o demonstrație, eu am făcut chestia asta înainte și le-am trimis, automat se trimite un mail către toate aceste cazări. Toți vă vor răspunde și vă vor spune dacă au, ce cazări au, care sunt condițiile și care este prețul final pe care vi-l vor cere. Eu am făcut asta de pe site-ul Kronplatz pentru că aici, în zonă, am căutat o anumită locație în care să ne cazăm. O să vă spun mai spre finalul vlogului de ce am optat pentru zona asta, în perioada asta, ca să schiem în Dolomiți. Dacă vreți într-o altă zonă, bineînțeles că puteți face același lucru, de exemplu cum vă arăt eu aici pe Val Gardena. Dacă vreți să stați în zona Val Gardena, la fel vă recomand să faceți un request către mai multe locații și să vedeți cine și ce vă răspunde. Val di Fasa are și ea site, la fel vă puteți încerca norocul acolo. Alta Badia, astea sunt zonele în care am încercat eu până acum și vă puteți selecta ce cazare vreți. În exemplu pe care vi-l arăt acum în Val Gardena, puteți să vă selectați de la toate felurile de cazări, doar apartamente, hoteluri, cu mic dejun inclus, cu full board, adică cu pensiune completă, vă puteți selecta o grămadă de opțiuni, ceea ce vi se potrivește vouă, să fie saună, să fie vedeți pe imagini câte opțiuni aveți când vreți să vă căutați o anumită cazare. De ce vă spun, vedeți și ei au aici Super Premier, Spring Days, ce v-am spus despre Kronplatz, că este o perioadă acum, sau o perioadă în care am venit noi, este o perioadă în care beneficiați de anumite discounturi la cazare. La fel ca și pe site-ul de la Kronplatz, și aici vă puteți trimite mai multe cereri și veți primi mail-uri cu oferte de la fiecare. Ăsta este apartamentul pentru care noi am plătit 600 de euro. Ce pot să vă spun, că stația de autobuz, dar pot să vă arăt stația de autobuz. Este aici la 50 de metri. Asta este priveliștea din apartament, dar nu pentru priveliște am venit, sau nu neapărat pentru priveliște, cu toate că acum în primăvară vă veți bucura de ea mai mult timp.
Recomandarea mea este, după cum v-am mai spus odată și vă repet, să încercați cu site-urile locale să vă obțineți cazarea sau un preț la cazare de pe platformele, am zis că nu dau nume, dar o să spun Booking, de exemplu. S-a întâmplat să găsesc prețuri bune, dar doar de o zi înainte și niciodată în plin sezon. Când copiii au vacanță, sub nicio formă pe Booking nu am găsit prețuri și dacă vă veți uita pe Booking, veți vedea că prețurile sunt foarte mari față de cei 600 de euro, de exemplu, pe care i-am plătit noi pentru apartamentul acesta. Dacă aș fi căutat pe Booking, prețul unui astfel de apartament acolo începea de la 900 de euro și nu era în zona în care eu v-am spus. Vă spun mai târziu, haideți să mai schiem puțin. Dacă tot vorbim de prețuri, 6, 8 euro o bere la halbă, 10-12 euro pizza mâncată pe pârtie, lasagna 14-15 euro. În felul, în general, cred că o masă de prânz va ajunge undeva la 20 de euro de persoană. Dacă vă uitați la vlogul de la Bansko, nu e diferență. Diferență de numărul de kilometri de pârtie, numărul de... Poftă bună, Dorian! Numărul de localuri și... Apresiu. Cred că e mult mai mult soare. Să revenim la oile noastre. Sunt curios cum va traduce AI-ul expresia asta. Noi am ales, ca de obicei cum facem, am ales cu 2-3 zile înainte. După ce am văzut cum va fi vremea, am ales să venim aici. S-a nimerit că în această perioadă toate resorturile sau întreg domeniul schiabil Dolomiții Super Ski să aibă o promoție. Orice domeniu schiabil care se respectă și în alte țări, probabil și în Austria veți găsi acest lucru, la un moment dat sunt anumite săptămâni care sunt la promoție, adică au un preț scăzut la ski pass, la cazare. În cazul Dolomiților, după cum vedeți în imagini, se numește Dolomiții Spring, perioada în care 5 zile sau 6 zile de cazare plătiți și stați 7 sau ski pass-ul în cadrul aceeași promoție, ski pass-ul îl plătiți pentru 5 zile, o zi este gratis. După ce am confirmat cu cei de la cazare, am primit voucherul pe e-mail, am intrat pe e-shop, pe magazinul online, am salvat voucherul, după care am intrat la partea de ski pass. Am selectat întreg domeniul schiabil, 2 adulți și un junior, după cum vedeți în imagini, după care am dat să se calculeze valoarea ski pass-ului. Pentru perioada pe care am ales-o noi, 6 zile de ski pass, vedeți prețul era 86 de euro pe zi, ar fi fost. Bineînțeles, mai multe zile prețul scade puțin. Am selectat perioada 6 zile și automat mi-a calculat prețul ski pass-ului la 1118 euro. Acesta este prețul fără voucherul introdus, voucherul despre care vom vorbi mai devreme. V-am arătat că ar fi fost 1118 euro ski pass-ul luat de pe shop. Acum haideți să vă arăt cu voucherul introdus. Cu voucherul introdus, în final am plătit, după cum vedeți în imagini, 975 de euro, toți 3 pentru aceeași perioadă. O reducere de 143 de euro.
Ăsta a fost prețul în această perioadă. Promoția v-am spus că poate fi valabilă și la început de decembrie, când se deschide sezonul de schi. Oricum vă recomand în general să vă cumpărați pentru Dolomiți ski pasurile online, pentru că oricum veți primi o reducere de 5% dacă îl comandați cu 48 de ore înainte. Mergem mai departe să vă spunem mai multe. Am spus că vă povestesc de ce am ales să stăm în San Vigilio și oricum înainte de a închide vlogul să vă mai spunem câteva hinturi despre zona Dolomiții Superski. Am ales San Vigilio pentru că Este un punct bun de plecare în mai multe domenii schiabile, mai multe resorturi. v-am spus că Dolomiții Superski are 12 resorturi de schi. 1200 de kilometri. Nu le puteți face toate într-o săptămână, iar dacă veniți, eu cumva aș împărți zona, ca să sar dintr-una în alta, eu aș împărți zona în două. O parte, nu știu, Südtirolul Da. și partea de Veneto, așa și sunt. Sunt două regiuni autonome ale Italiei. Nu veți sau va fi foarte complicat, veți merge foarte mult cu mașina dacă vreți să mergeți din cel mai îndepărtat punct din Veneto, nu știu, Nu știu care ar fi, dar oricum ar fi mult de mers. Carezza, ca să ajungi în Draitsinen. Ai merge cu mașina undeva la 2 ore. Așa că noi am ales San Vigilio. Pentru că noi voiam să schiem și, de exemplu, și pe Kronplatz, care este la baza. Lui San Vigilio. Vigilio. Am avut prima zi, vedeți în imagine, o nins. De aia am venit, pentru că a nins, că o săptămână înainte nu a fost zăpadă de schiat. Acum a nins. Kronplatz are foarte multe gondole. Iar pe ninsoare este perfect. Propice pentru atunci când vremea este urâtă. Oricum, am făcut un vlog doar cu Kronplatzul, pentru că noi acolo începem sezonul, cred că de 14 ani de zile. Pentru că ei sunt cei care deschid Primii. la final de toamnă. Se potrivește cu 1 decembrie de la noi din țară și tot timpul am ajuns la Kronplatz. Kronplatzul e legat direct de pe pârtie cu Draitsinen prin intermediul trenului. unui tren. Vedeți în imagini, ne-am dat jos din tren, eram în tren aici, ne-am dat jos din tren, Și am ajuns la următoarea. gondolă, am urcat sus pe Kronplatz și am continuat să schiem în Kronplatz. Totodată din San Vigilio către Selaronda, în Aproximativ 30-40 de minute, depinde de trafic. ajungi în Alta Badia, de unde sunt legate, v-am spus, cele 4 zone schiabile. Cortina d'Ampezzo, undeva la 50 de minute. da, din poate San chiar o Vigilio. oră, ca să ajungi din San Vigilio până sus în Pazo Falzarego, acolo unde este și una dintre celebrele pârtii Armentarola, cea cu caii. Și asta o avem filmat, uitați-vă, avem făcut un vlog și cu Armentarola. Frumoasă pârtie. Da. Noi am venit, v-am spus că ne-am ales cu 2 zile înainte să venim, pentru că ne-am uitat la vreme. Din punctul nostru de vedere, dacă pentru o vacanță reușită la schi, cred că vremea e Foarte importantă. sau principalul lucru când te duci la schi. Bun, mai ești genunchii, articulațiile, schiurile, dar mai depinde de desigur. vârstă, da? Dar vremea, noi am văzut că vremea ninge, urmând după aceea să fie mai răcoare și să fie soare. De aia ați văzut imaginile cum am prins noi săptămâna asta. Știu că nu este posibil pentru toată lumea. Dacă ai copilul la școală, E mai greu să alegi cum au și perioada. alții copii la școală, e greu să alegi perioada, să vii așa pe nepusă masă. Dar pentru împătimiții de schi, eu cred că informațiile pe care vi le-am dat referitor la cazare și câte opțiuni aveți, Aș vrea să mai precizez ceva legat de cazare. Unul motive pentru care am ales cazarea este că primim și un voucher de călătorie cu mijloace de transport în comun. Da, nu v-am spus, nu ne-am lăudat, hai să ne și lăudăm puțin. Venim de 14 ani în Dolomiți și venim mai mult decât o dată. Venim de mai multe ori pe sezon. Am prins dublarea prețului ca la motorină acum, când facem vlogul. Prins gondole noi, telescaune noi. Schimbări se fac anual. Multe. Și una dintre ele este și acest Südtirol Pass. Guest Pass, care îți permite în tot Tirolul de Sud să folosești mijloace de transport în comun. Nu contează că Acestea este fiind tren, autobuz, schibus, vapor, barcă, exista. glumesc, nu există vapor, barcă. Selaronda este poate unul dintre cele mai, sau sigur cel mai cunoscut ski circuit din lume. da, e faptul că
leagă cele 4 resorturi. Domenii schiabile, în total sunt peste 300 de km de pârtii. Acum, în ultimii ani, A fost tot mai aglomerat. devenind atât de cunoscută, este foarte aglomerată. Nu vă gândiți că stați la coadă la telescaune câte jumătate de oră, o oră. Nu. Sau la telegondole sau la gondole, dar oricum este aglomerată, pârtile nu sunt în cea mai bună condiție spre finalul zilei. N-ați făcut-o niciodată, merită făcută de câteva ori, dar nu vă axați Doar pe să stați în Selaronda. V-am spus, sunt 12 domenii schiabile. În care au de cazul, oferit. da, careța este spectaculoasă, nu este aglomerată. Dry ține, nu weekend este mai aglomerat, dar la fel este spectaculos. Ploze, unde noi am prins ceață tot timpul, dar am prins o zi și fără ceață, iar este spectaculos. Brixen, Jochtal, Oberregen. Oberregen. Oberregen, avem o filmare și cu o pârtie făcută noaptea. Oberregen are o pârtie de 2 km jumate noaptea, în total are vreo 80-100 km de pârtii. Deci nu vă axați doar pe Selaronda sau Marmolada. Domeniul schiabil este, sau domeniile schiabile și ceea ce vă oferă ski pass-ul este un preț, raport calitate-preț super avantajos și veți putea schia. Și priveliștile sunt într-adevăr uimitoare. Adică aceste stânci, Da, cred că, din punctul meu de vedere. Dolomiții cred că sunt unici în felul ăsta. Am schiat, iar ne lăudăm, am schiat în multe țări. Dar crestele ca și în Dolomiți nu sunt. Și vreau să vă spun, părerea mea proprie și personală este că și oamenii angajații de aici chiar știu să facă pârtile, adică ca la neamț în șpaiț. Să văd cum traduce asta eu. Arată foarte bine pârtile. Multe dintre ele în domeniile mai mici, chiar până la finalul zilei se păstrează în condiții extraordinare datorită lipsei aglomerației. Vă alegeți voi când vreți să veniți. Sper că informațiile v-au fost utile. Vă mai arătăm o pârtie și ne apropiem și noi de finalul săptămânii de schi. Am zis că vă arăt o pârtie, dar înainte să vă arăt niște peisaje și după aia o să pornesc să schiez. Este ora 14. Colfosco este zona în care sunt. Și pornim pe o pârtie roșie. Vreau să vă arăt și starea în care sunt pârtile la ora asta. Și puțin off-piste. În zona mai înaltă, zăpada încă se păstrează în condiții bune. Lume la masă. Ăsta a fost Dori care a trecut pe lângă mine. Am coborât puțin. Nu știu să estimez, undeva suntem la 1800 de metri. Deja pârtile se strică. Nu o să mai filmez acum, că risc să dau cu camera de pământ. Dar o să vă arăt pârtia cum arată jos, la 1600. Cam așa arată zăpada la 1600 de metri. E moale, e în principal zăpadă artificială și normal că se formează dâmburi în porțiunile mai abrupte, dar încă se poate schia. Mai greu sau mai schi nautic în partea de jos, dar în partea de sus încă este spectaculos. Mai facem o pârtie?
Dragilor, acesta a fost scurtul vlog din Dolomiți. Sper să vă fie utile informațiile. Aș putea să vă povestesc sau am putea să vă povestim multe despre Dolomiți. Dar dacă aveți ceva întrebări, lăsați un coment. Nu o să vă răspundem. Glumesc, dacă putem și avem timp o să vă răspundem. Ne vedem în următorul vlog. Salutare!